Atunci când Ion și Doina își avântau soarta în cântecul de neam, noi eram generația care abia învăța să gângurească. Acum suntem cei ce le păstrăm memoria aprinsă. Am crescut cu adevărat atunci când i-am înțeles durerea și cântecul. Și de vreme ce i-am înțeles, e de datoria noastră să continuăm lupta lor. Noi, generația care nu i-am cunoscut, dar tot noi, generația care ne simțim atât de mult lipsa. Ion și Doina au unit malurile de prut în cântec. Noi vom uni malurile de prut prin reîntregirea țării. Așa să ne ajute Dumnezeu. Acum propun un minut de reculegere în memoria celor doi apostoli ai României. Peste viața noastră humă, peste omul necăjit, vine iar un fel de ciumă, vine roșu de biscit. Vine, nu scăpăm de una, că alta vine peste noi, ne neacă mătrăguna și un greu străin cu noi. Vrem să trăim sub stea albastră, cum inimii place, latinii inimi cum îi place. Lăsați-ne legea noastră, lăsați-ne în pace, lăsați-ne odată în pace. Auzi cam de dor în nebunul, nu știam că dor mi-era de dânsul, nu știam că Doina mi-o furară cu străvechea și frumoasa țară. Peste țară, cu
lacrima inimii noastre. Unde aprindeți candela în căscioare? Lângă busuiocul cel meu, degerat la mâini și la picioare, se-ntoarce acasă Dumnezeu. Doamne, cel din slăbile creștine, ce păcate oare ai sfârșit? Că ne-au dus acolo și pe tine, în zilei fără de sfârșit. Chiar și pe cei care ți-au dus în simei viață.